Bună seara! Sunt Dragoș Boța și ca de obicei vă spun bine ați venit la o nouă ediție Press Alert Live de aici din studioul HDV. Invitatul meu din această seară este unul special. Măcar că de un deceniu conduce zona cea mai fierbinte din Spitalul Județean Timișoara și nu numai, și Zmurdul. Domnul Mihai Grecu este omul care coordonează tot ce se întâmplă la unitatea de primiri urgențe, acolo unde diferența între viață și moarte poate să fie un simplu gest, greșit sau făcut prea târziu. Acolo unde viața înseamnă câteva secunde, în plus sau în minus. Despre care sunt șansele de resuscitare ale spitalelor din România, dar și cum rezistă Zmurdul și UPU în actualele condiții și, bineînțeles, despre cum ar trebui să fie idealul în medicina românească, discutăm în această seară cu domnul Grecu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Cum e după un deceniu în fruntea UPU? Unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean Timișoara, care este cel mai mare spital din vestul României? E simplu, nici n-am simțit că au trecut anii ăștia. Fiecare zi îți aduce ceva nou și nu te lasă să te plictisești, să te oprești și să începi să îți rememorezi decât clipele frumoase. Pentru că, până la urmă, urgența îți oferă foarte multe satisfacții din punctul ăsta de vedere. Vei ai rezultate imediate. Și atunci, astea sunt cele cu care noi ne hrănim până la urmă. Ce s-a schimbat în cei 10 ani de când sunteți la UPU? Multe s-au schimbat, începând cu oamenii. Unii s-au schimbat în bine, alții s-au schimbat în rău. Spațiile, ceea ce putem să facem în urgență la momentul acesta, pentru că sunt lucruri pe care atunci când am terminat rezidențiatul și ne-am încadrat în unitatea de primiri urgențe proaspăt deschisă la momentul respectiv, nici nu visam că le vom face vreodată și că vom avea resursa necesară și din perspectiva medicamentelor și a materialelor sanitare și a dotării cu aparatură și a posibilității de evaluare a pacientului. Așa că diferența este enormă. Drumul pe care l-am parcurs din 1998, când practic mi-am dat examenul de specialitate, și până acum, este de-a dreptul incredibil ca și dinamică. Și nu cred că vreuna dintre specialități a beneficiat de o asemenea dinamică în dezvoltare. Mă gândeam că, fiind de un deceniu, ați trecut, a supraviețuit foarte multor guverne, ba chiar mai multor directori de spital județean. Cum ați reușit să rămâneți pe funcție? De obicei se cam mișcă lucrurile. Ba, unii sunt cu stânga, unii cu dreapta sau... În primul rând că nu, nici eu și nici secția nu ne-am încartiruit politic. În al doilea rând, indiferent de culoarea politică a guvernării de la București sau a celei locale, urgența, să știți că a fost percepută ca un lucru important. Și am beneficiat de sprijinul tuturor guvernelor, a miniștrilor sănătății, poate și pentru că urgența este un loc vizibil, este un loc sensibil, care poate crea sistemului probleme dacă nu este gestionată corespunzător. Și nu în ultimul rând că a existat o viziune de dezvoltare care s-a putut pune în practică de-a lungul anilor, începând cu 2006 sau și chiar înainte de asta, lucrurile au avut un parcurs liniar.
s-au tot adăugat. Nu a fost nici o problemă a grelei moșteniri, nu a fost nici înfierarea cu mânie proletară, nu a fost a lucrurilor care s-au întâmplat. A fost o bătălie tot timpul contra cronometrul de salvat vieți până. Exact. Și din punctul ăsta de vedere, asta vă spuneam că am beneficiat până acum și sper că și de acum înainte de sprijinul tuturor. Și noi ne-am făcut treaba, pentru că sunt convins că nimeni nu ne-ar fi creditat și nu ne-ar fi acordat sprijinul dacă noi nu ne-am fi făcut treaba așa cum trebuie. Cum vă descurcați cu personalul? Colega mea, Adriana, nu scrie la un moment dat că erau probleme, în special pe zona de UPU, cu cadrele medicale, atât probleme, medici cât și asistenți. Probleme sunt și acum. Sigur că s-am mai relaxat puțin începând de anul trecut, când am putut să încadrăm unul la unul. Adică pleacă un om, pot să încadrez pe altcineva în locul lui. Și până anul ăsta, când chiar am reușit să obținem două posturi de medic în plus și două posturi de asistent, ceea ce nu e mult, dar este o gură de oxigen. Până la ne completa schema normală după care să poți să funcționezi liniștit și să poți să dai concedii la oameni atunci când își doresc. Ce înseamnă schema normală? Există un ordin de ministru 1706. Asta înseamnă că eu ar trebui, ca să pot să-mi asigur în mod corect liniile de gardă, tură, fără linii de gardă. Oamenii să lucreze în tură de câte 12 ore, după care să plece acasă. Deci să lucreze zi, noapte, liber, liber, ca să e modalitatea noastră de a lucra în urgență. Și pe unitatea de primire urgențe a Spitalului Județean și pe mașina de terapie intensivă a Smurdului, pe elicopter și la punctul de lucru din Buziaș, pentru că sunt convins că știți că după ce s-a desființat centrul de sănătate, urgența care era acolo la Buziaș, practic am preluat-o noi și din păcate am preluat-o cu un deficit de personal și în loc să îmi vină oamenii plus, a trebuit din puținul pe care l-am să asigur continuitatea și acolo. Deci ce ar însemna ca număr de oameni? Dar care ar fi schema completă? Aveți un număr? Câți vă lipsesc? Sau câți vă lipsesc? Poate mai simplu așa. Undeva acum suntem la un deficit de între 35 și 40% pe... Foarte mult. Foarte mult. Este adică foarte 35-40%. Asta e motivul pentru care încercăm să suplimentăm, să suplinim lipsa asta de personal prin linie de gardă, adică cei care lucrează, de exemplu, pe mașină, o fac în plus față de programul lor normal de muncă pe ore de gardă. Merge o perioadă, merge cu heirupul, dar, din păcate, nu o să meargă la nesfârșit, pentru că oamenii nu sunt mașini și obosesc. Oamenii au familie acasă, oamenii au copii cu care ar mai vrea să stea, au poate altceva de făcut decât să vină la serviciu, să lucreze, să se ducă acasă, să doarmă și dacă sunt și femei să mai trebuiască să facă și de mâncare și să și spele. Așa că dacă e să o privești din perspectiva asta, într-adevăr deficitul e mare. Că încă reușim să-l suplinim. Bun, acum, dacă ar fi să spunem altfel, Smurdul în sine e într-o situație de urgență, UPU e într-o situație de urgență. Cu deficit de 35-40%, mie mi se pare că e o situație așa, aproape la limită. Pentru că asta în condițiile în care nu aveți oameni care se îmbolnăvesc. Că dacă ți se mai îmbolnăvește vreun medic sau asistent și are febră, nu poate să vină cu 39-40 la lucru. Zic că 1, 2, 3... Credeți-mă că eu trăiesc cu problemele astea suflându-mi în ceafă zi de zi. Și sunt lucruri pe care trebuie să le rezolv, nu neapărat eu, pentru că urgența ne-a format ca echipă. Nu suntem persoane individuale. Fiecare știe ce înseamnă să nu poată veni la lucru. Știe ce înseamnă pentru ceilalți colegi care îi rămân să vină la lucru, ce înseamnă să lipsească un om.
că discutăm de medici, că discutăm de asistenți, că discutăm de brancardier, de infirmieră, de îngrijitoare, de curățenie, fiecare își are locul în angrenajul ăsta. Și dacă o piesă nu funcționează bine, degeaba poate doctorul, știe doctorul ce să facă, degeaba este asistentul prom, degeaba îngrijitoarea de curățenie își face treaba și îl așează cum trebuie pe pacientul respectiv în, pe un postul de lucru unde e plasat. Dacă n-am brancardier să-l ducă la sala de operație. Deci fiecare cât de mic și sunt situații în care se blochează din cauza unor lucruri aparent minore. Ăsta e și motivul pentru care concediile de odihnă le dăm foarte greu și facem niște inginerii din punctul acesta de vedere că în așa fel încât fiecare să apuce să-și ia măcar undeva 10 zile, 2 săptămâni de concediu în timpul verii ca să poată să meargă cu ceilalți din familie, pentru că la fel... Spuneți-mi, sunt voluntari o soluție? Până la un moment dat al competenței medicale, da. Să te ajute să ducă persoanele, eu știu, pacienții la investigații, să ducă, să facă electrocardiograme. Dacă au oarecare pregătire medicală, eu știu, studenții la medicină care în baza practicilor de vară au învățat să recolteze analize, de exemplu, poate să ne ajute să recolteze analize, să pună un cateter venos periferic, să monteze o perfuzie. Dar de la un moment dat încolo trebuie să fie niște oameni care să aibă certificată competență. Nu poți să lași voluntarul până la urmă să-ți consulte pacientul, să ia decizii terapeutice, să ia decizii în ceea ce privește ordinea, de exemplu, de a merge la tomograf. Asta până la urmă tot cineva care a fost verificat, între ghilimele, trebuie să o ia. Și din punctul ăsta de vedere avem o ierarhie aproape militară, piramidală, în care fiecare știe cam care este locul, rolul și ce decizii poate să ia. Ce vreau să vă întreb, apropo de când spuneați că s-au deblocat niște posturi, aveți candidați pentru posturile de asistent de medic care au fost scoase la concurs? Am înțeles că a fost un concurs. Eu din punctul ăsta de vedere, ca și oameni care își doresc să lucreze în urgența spitalului județean, până în momentul de față nu-mi fac probleme. Nu aveți posturi? Nu avem posturi. Oameni ar fi oameni care să dorească să lucreze, pentru că până la urmă să știți că banii nu sunt totul. Și din punctul ăsta de vedere al atmosferei la locul de muncă, al independenței deciziei medicale, eu cred că stăm semnificativ mai bine decât alte domenii, nu neapărat ale medicinei, ale vieții sociale din România. Sunt oamenii, poate să-și facă treaba și asta contează foarte mult. Să ai cu ce să-ți faci, să poți să-ți faci, să nu ți se pună piedici, să nu trebuiască să aștepți după cineva mai în vârstă care să-ți dea acordul. Dacă tu prin nivelul tău de pregătire ești apt să iei această decizie, atunci ești chiar obligat să o iei. Mai degrabă îi cer dacă nu fac lucruri decât dacă le fac în mod așa cum le cere fișa postului, ca să folosesc. Da. Mă gândeam la urgențe și mi-aduceam aminte de două episoade extrem de violente, dar petrecute și la distanțe mari, dar care înseamnă un plus de stres, apropo de lipsa persoanelui. A fost acel moment când s-a intrat în urgență, s-a rupt ușa, vechea ușă, cu mașina, când au venit clanurile cu... Erau ceartă și a mai fost acel incident când s-au bătut interlopii relativ recent, acum 2 ani, dacă nu mă înșel.
E aproape, un fel de, e o zonă de război, așa că nu știu, oricând se poate să apară o chestiune care e dincolo de limita aceea normalului. E foarte adevărat, dar din fericire, cel puțin zona Banatului nu este neapărat o, și populația care trăiește aici nu e, n-are o inclinație atât de de mare către partea asta violentă. Dar să știți că până la urmă nu violențele sunt cele care îți sapă la rădăcina psihicului. Dar ce? Și agresiunile verbale și insistențele nejustificate și acuzele nejustificate. Eu vreau să vă asigur și pe dumneavoastră și pe telespectatori că noi facem chiar ceea ce trebuie pentru pacient. Faptul că pacientul acela stă 4 ore sau 5 ore sau 6 ore sau 8 ore în urgență nu înseamnă că băltește acolo. Înseamnă că stă fie să primească un tratament, fie își așteaptă rândul la o investigație care altfel ar face-o după 3-4 zile, fie stă sub supraveghere. Pentru avem întotdeauna probleme, de exemplu, cu cei din accidente. Ei au impresia că dacă au trecut de scorul Glasgow sau, mă rog, că nu se denivelează starea de conștiență. Și dacă trec 3-4 ore, e ok, analizele sunt în regulă, radiologia e în regulă, clinic e în regulă, îi dai drumul acasă. Dar poate că din cauza deficitului, că de acolo plecaserăm cu discuția, nu ai timp să-i explici omul. La un moment dat trebuie să pui în balanță, să faci medicina propriu-zisă sau să faci PR. E foarte important și eu pun accent pe a explica omului, dar îi explici limitat, îi explici cu liniuțe. Nu poți să-ți permiți să stai foarte... Nu e un timp pierdut, nu vreau să mă înțelegeți greșit. Înțeleg cât e de important pentru fiecare să știe ce înseamnă gesturile respective și chiar înainte de emisiune discutam că pot să-mi închipui cât de stresant este și pentru pacienți și pentru aparținători să vină cu ambulanța, cu sirene, cu girofaruri, intră într-o încăpere puternic iluminată, sar pe el 5-6 oameni care îl mută de pe targa ambulanței, pe targa din urgență, o asistentă încearcă să-i prindă o venă, să-i recolteze analize, cealaltă aduce electrocardiograful, îi se pune electrozi, îi se pune monitorul, îi se pune manșeta de tensiune, e mare, nu înțelege omul absolut nimic, mai ales o persoană neavizată și care n-are nicio legătură cu sistemul sanitar sau cu medicina. După care se așterne liniștea. Nu înseamnă că l-am uitat acolo. Înseamnă că i-am pus tratamentul, i-am obținut ceea ce se poate obține în primă instanță, așteptăm 45 de minute, 50 de minute până ne vin rezultatele analizelor de laborator, ne facem mai deștepți cu știind și parametrii biologici pe care îi are, ne punem problema dacă ne desurcăm noi sau trebuie să chemăm un coleg de pe secție care să pe felia respectivă este în mod evident mai competent decât noi, eu știu, are om o durere toracică, are niște modificări echivoce pe electrocardiogramă. Chem cardiologul, care cardiolog nu are numai urgența de făcut, mai are și secția, mai are celelalte secții din spital, pentru că omul poate să facă angină și pe secția de urologie, poate să facă edem pulmonar și pe o secție de chirurgie. Și atunci, până la urmă, e o resursă limitată. Doctorii sunt o resursă limitată. Trebuie să prioritizezi cumva modul în care ei văd pacienții. Și, de regulă, colegii de pe secție sunt mai liniștiți dacă știu că pacientul respectiv e în urgență pentru că acolo e monitorizat, acolo întotdeauna există un medic la cel puțin 5 metri de el, un asistent care să vadă dacă se întâmplă ceva și să ia
măsurile de urgență decât să-l ducă pe secție și să-l lase acolo, el coborând în urgență. Da. Vreau să vă întreb un lucru, apropo de ce discutam de această agresiune verbală. Mai există... era întotdeauna o discuție cine intră primul și cine... De ce vine unul după jumătate de oră, dincolo de chestiunea aceea cu trierea. Întotdeauna acolo, de fapt, acolo sunt cele mai multe probleme și, exact cum spuneați, de viteză, de... Dom'le, nu fac medicii nimic. Deci v-aș mai întreba un lucru. Cât de pregătit este UPU, de exemplu, pentru situații limită? Am înțeles că a fost o mare dezbatere și, mă rog, o discuție cu Ebola. Am înțeles că ați primit o capsulă de pentru o astfel de situație. Chiar e funcțională, acoperă nevoile zonei? Depinde despre ce discutăm. Noi nu ne așteptăm ca să fie o explozie de Ebola în zona Timișoare sau în regiune, pentru că dacă e să o discutăm și din perspectiva Smurdului, noi avem și responsabilități regionale, și Aradu, și Carașul, și Hunedoara, pe lângă județul Viitoarea Regiune Vest, dacă se mai face vreodată. La noi Smurdul așa a fost organizat de la bun început, pe structură regională, și din punctul ăsta de vedere și mijloacele de intervenție sunt regionale. Practic, noi avem cu capsula asta și cu o cameră de izolare posibilitatea să izolăm un pacient care îți vine dintr-o zonă de risc cu un sindrom febril și pe care până la urmă vrei să-l transferi undeva sau vrei să preiei un pacient de la spitalul din Deta sau de la spitalul din Reșița. Te-ai dus cu capsula, l-ai luat pe pacient, l-ai monitorizat, l-ai închis în capsulă și din punctul ăsta de vedere acolo poate să beneficieze de toate îngrijirile. Au, cum ați văzut și în filme, mănuși din acelea care sunt în direct din perete și cu care poți lucra fără să deschizi capsula, fără să ai contact direct cu exact. Săriște personalul, dar sunt proceduri care au fost prelucrate, s-au semnat oamenii de luat la cunoștință și, în general, să știți, când îi pui să semneze, oamenii și citesc ce semnează. Nu semnează ca primarii să numai de... Dragul. Măcar, da, măcar se uită în diagonală, zice, ce-i cu asta? Și atunci îi spui și măcar prinde esențialul. Apropo și de funcția dumneavoastră de șef al Smurdului, există o chestiune extrem de importantă pentru noi toți. Este pregătită România, și aici ne referim, să spunem strict, la vestul țării, pentru o situație de catastrofă, de mari proporții, de exemplu un cutremur, e scenariul cel mai, haide să spunem, cel mai posibil să se întâmple la un moment dat. Avem capacitatea de a reacționa cum trebuie, avem forțe tehnică, tot ce ne trebuie pentru o situație de acest gen, cam pe unde suntem în acest moment? Pentru că vedem că în ultima perioadă au tot fost cutremure, de mai mică sau mai mare intensitate. Nimeni nu știe și specialiștii spun că se așteaptă un cutremur de mari proporții, nu se știe când, unde, noi avem și o zonă activă seismică. E adevărat, dar la noi în general sunt cutremure de suprafață și care sunt destul de restrânse ca și arie pe care provoacă pagube. Mai degrabă problema este a Bucureștiului și a zonei seismice Vrancea. Din perspectiva asta există un plan de dotare din care au venit mijloace de intervenție suficiente. De exemplu, a venit mașina de dezastre, cortul de dezastre pe care l-am tot deschis, tocmai ca oamenii să știe să lucreze cu el, și e meritul colegilor de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență că au înțeles importanța, pentru că și pentru ei e un efort și inclusiv din perspectiva motorinei și a resursei umane pe care o mobilizează,
să facă astfel de aplicații exerciții. Și exerciții. Dar ele s-au făcut. Oamenii știu să lucreze cu cortul. L-am mai întins inclusiv în interiorul unității ca să aibă dexteritate în a-l ridica. Există o descarcerare grea, există mașina de victime multiple și există în plan achiziționarea, dacă nu mă înșel, pe toată țara, încă cred că 18 mașini de acest fel care pot transporta și personal către locul incidentului și de acolo să aducă pacienți din care doi poate să fie în stare critică. Din perspectiva organizării, asta dacă e să o discutăm de resursele pe care le avem. Și astfel de resurse se găsesc împrăștiate în toată țara, în fiecare regiune. Și la noi, și la Cluj, și la Mureș, și la Iași, și la Craiova, și la Constanța și, în mod evident, Bucureștiul, care are semnificativ mai multe. Și care și ideea într-o situație din aceasta de catastrofă, de dezastru, este să închidem practic activitatea smurdului în țară și resursa toată lumea să se duce, da, să se toată lumea se duce la locul dezastru. Exact. Am făcut pe parcursul anului trecut, s-a desfășurat, de exemplu, un curs de catastrofă și dezastre la care au participat împreună și medici și pompieri și asistenți medicali și subofițeri și ofițeri de la pompieri și în așa fel încât să se obișnuiască, să știe până la urmă fiecare cui se subordonează, cum trebuie să se desfășoare o intervenție din aceasta la catastrofă. Și chiar a avut impact. Oamenii chiar au plecat cu ceva din cursul ăsta. A fost cu o platformă online pe care ei avea obligația să o parcurgă înainte de a se duce și s-au dus, mergeau câte o săptămână la Târgu Mureș. Înainte de a pleca la Târgu Mureș, trebuiau inclusiv să dea testul online, după care mergeau acolo și acolo nu mai o aveai sub formă de prezentări după metoda clasică, că vine unul, pune un PowerPoint pe perete, toată lumea doarme în sală și uite, am bifat activitatea. Nu, erau exerciții efective. Practice. Exact. Fie tabletop exercises, când aveai masa cu harta pe unde și să decidă. Pe fiecare decidea. Nu era o soluție standard. Nu era o soluție perfectă. Trebuia să respecte niște reguli. Trebuia să spună unde își amplasează postul de prim ajutor, unde își creează punctul de aterizare pentru elicoptere, unde își poziționează ambulanțele, pentru că sunt lucruri la care nici nu cred că vă gândiți din punctul ăsta de vedere. Există posibilitatea să fie drumul gus și vin ambulanțele, poate să intre și intră toate, după care nu mai pot întoarce. Ce faci? Cum le dirijești? Cine le dirigează? Cine hotărăște unde se duce fiecare pacient? Cine ține evidența? Astea sunt lucruri pe care oamenii le știu. Dacă până acum, eu știu, 5 ani de zile, pregătirea asta se făcea numai la nivel de comandă, acum ne-am dus cu pregătirea până în rândul trupelor. Bine, până la urmă e normal ca trupele să fie pregătite, că degeaba ai niște comandanți pregătiți și soldatii, da, ca să spunem că așa. Vedeți că asta costă bani până la urmă. Da, da. Formarea costă bani. Da, și nu e gratis. E adevărat și atunci trebuie să hotărăști dacă banii ăia îi bagi în eu știu, în materiale, în mașini sau îi bagi în formare sau cât bagi în fiecare parte, în așa fel încât indiferent dacă se întâmplă acum, și eu aș aprecia că suntem undeva pe la mijlocul procesului de pregătire. Dar indiferent când te lovește dezastru, ca să poate să se întâmple până secunda 2, poate să înceapă să se clatine reflectoarele în studio. Trebuie să fii pregătit. Nu poți să spui, uite, ne apucăm mai întâi, facem dotarea, după care ne apucăm și facem pregătirea personalului, după care mai vedem, pregătim și restul, pentru că trebuie să interrelaționezi și cu alte forțe.
Nu, SMURD în mod evident nu poate să facă față fără sprijinul unor alte agenții, unor alte entități implicate în tipul acesta de intervenție. De la poliție, jandarmerie, până la meteorologie. E important să știi de încotro bate vântul. Apropo de meteorologie și de ce discutăm mai înainte, ce mai face, ca să spun așa, celebrul elicopter care nu stă la Timișoara, stă la Arad, s-au stârnit la un moment dat pasiuni din aceste orgolii locale, că de ce stă la Arad și nu stă la Timișoara, un aeroport internațional, și că aici e spitalul. Eu stând în zona aproape de spitalul județean, îl văd că zboară. Cât v-a crescut gradul de operabilitate? Am spus bine? Da. Da, aproximativ. Este o resursă extrem de importantă pentru regiune elicopterul. Și din punct de vedere al fiecărui pacient în parte, a celui care este transportat cu elicopterul, și din punct de vedere, din perspectiva serviciilor de ambulanță, de exemplu, a județelor din jur. Gândiți-vă ce înseamnă pentru serviciul de ambulanță Caraș-Severin să trebuiască să trimit o ambulanță cu medic de la Reșița să meargă la Caransebeș să ia pacientul. Sau la Anina să ia pacientul, după care să vină cu el către Timișoara și să se întoarcă înapoi în Reșița, în condițiile în care ei au, să zicem, doi medici pe tură pe zona respectivă. Ei își reduc capacitatea de intervenție cu 50%. Ori elicopterul vine ca o resursă suplimentară, a luat pacientul, l-a adus în condiții excepționale la Timișoara, fără ca ambulanța respectivă să părăsească orașul. Face numai un drum de sub 5 minute de la spital până la punctul de aterizare. Deci, beneficiile elicopterului sunt fantastice din perspectiva asistenței de urgență în regiune. Sigur că sunt costuri suplimentare, sunt costuri nu neapărat din partea Ministerului Sănătății, pentru că partea de operare a elicopterului și mentenanța lui este asigurată de Inspectoratul General de Aviație, care este în structura Ministerului de Interne. Nouă ne revine practic sarcina plății orei de gardă și a indemnizației de zbor pentru personalul medical și cheltuielile cu materiale sanitare și cu medicația care se consumă pe elicopter. Deci e din perspectiva asta un sprijin pe care sănătatea îl primește chiar indirect, dar e semnificativ, e un beneficiu pentru pacient. Și o discutăm acum nu neapărat din perspectivă medicală sau din perspectiva beneficiului individual al pacientului, care este, v-am spus, extraordinar de mare. Să mergi cu toată dotarea și cu competența pe care ai acumulat-o lucrând totuși într-un spital, în cel mai mare spital din vestul țării, să te duci să preiei pacientul de la un spital orășenesc sau dintr-un... Sau de undeva sat unde a fost un accident, exact unde, este, unde se poate ateriza, de exemplu. Doar medicul de familie te-ai dus cu tot harnașamentul, te-ai dus, i-ai făcut tot ce trebuie, tot ce ai face dacă ți-ar ajunge în urgență. I-ai făcut acolo, l-ai pus în elicopter și l-ai adus în condiții excelente. Aveți idee de când funcționează elicopterul, cam câți pacienți au fost transferat, adică câte sau ore de zbor? Mi-e greu, dacă aș fi știut, m-aș fi uitat, dar în principiu eu aș aprecia că peste 1000 de pacienți s-au beneficiat de elicopterul ăsta. Dacă ar fi să facem un top la nivel național, apropo de regiuni, cine își folosește cel mai mult elicopterul? Suntem după Târgu Mureș și București, cred că al treilea punct aeromedical din perspectiva orelor de zbor și a numărului de intervenții, ceea ce e o notă bună pentru regiune, pentru că își utilizează resursa
pe care o are. Să știți că la început ne-am lovit de reticență din partea celor din regiune și era nu o diferență. Să exact. Sau? De ce? În ciuda faptului că am popularizat faptul că nu îl plătește nici doctorul care cheamă elicopterul, nici pacientul, nici spitalul, este misiune de stat pe care se efectuează din... Asta a fost prima... Nu chemăm că... Costă. Nu costă pe spital, costă într-adevăr statul român, dar nu în mod particular pe... Nu se decontează la Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Spitalul n-are nimic să ne plătească pentru faptul că am preluat pacientul. Al doilea și până la urmă principalul motiv pentru care nu se chema elicopterul era că trebuiau să obțină acordul de transfer. Adică să pună mâna pe telefon și să sune la Institutul de Boli Cardiovasculare să spună, sunt doctorul de la cardiolog la spitalul municipal de undeva din regiune, ca să nu particularizăm. Dar... Și am un pacient cu infarct miocardic acut pe care doresc să vi-l transfer. Dar atâta trebuiau să facă. Până la urmă era sfânta obișnuință, nu-i așa? De asta, oamenii de... erau obișnuiți la nivelul respectiv să spună la asistentă, fă-i actele să meargă la Timișoara și cheamă ambulanța. Câteodată nici nu mergea să predea pacientul medicului de pe ambulanță. Aici vine să predea pacientul medicului de pe elicopter, care câteodată s-ar putea să-l și întrebe, dar de ce i-ai făcut sau de ce nu i-ai făcut anumite manevre, proceduri, administrări de medicație și așa mai departe. Ori oamenii nu erau obișnuiți. Acum este și o presiune a publicului care solicită, a pacienților, solicită ei elicopterul. Știi că există. Da, dar de ce nu mă trimiteți? Sigur, până la urmă, intră în responsabilitatea dispeceratelor sau în responsabilitatea mea în ultimă instanță să spun, bun, pentru așa ceva nu se trimite elicopterul. Ați avut situații de genul acesta? Sigur, s-a solicitat. Dați-mi și mie două exemple când s-a solicitat mai așa, niște situații mai românești, ca să nu zic penibile. Cele mai frecvente situații în care se solicită elicopterul sunt cele în care se dorește transferul fie undeva, fie la Viena, fie undeva la București sau la Cluj, doar pe considerentul de distanță. A, nu este o urgență medicală care să impună... Exact, pacientul nu îndeplinește criteriile, că sunt niște criterii foarte clare. E un ordin de ministru, 277 per 777, deja le știu. E un ordin comun a Ministerului Sănătății și a Ministerului de Interne, care spune foarte clar ce pacient se transportă cu elicopterul. Faptul că merge mai departe și că nu dorește să fie zguduit de ambulanță, nu pot decât să empatizez. Da. Dar nu pot să privez regiunea de timp de 3-4 ore da, să te duci la Viena, da, ca să-l... Bun, la Viena nici nu intră în discuție pentru că ele nu părăsesc spațiul aerian al României decât după ce discută ele, da, guvernele, da, da. Și că sunt ministerele, sunt elicoptere ale Ministerului de Interne, nu pot să... Da, da, da. Da, alte situații ați mai avut din astea puzzle-i? Apropo de chemat elicopterul? Da, chiar Hazli, acum retrospectiv privind, da, dar sigur că nu le percep la momentul respectiv ca da, fiind așa. Am avut, de exemplu, o situație în care era un pacient biciclist cu halenă etanolică găsit pe marginea drumului inconștient. Ok, s-a solicitat elicopterul ca să fie transferat de la un spital din județ la Timișoara. Elicopterul n-a fost disponibil, se întorcea de la Cluj, a fost un delay de vreo 35 de minute, timp în care omul s-a mai trezit din beție, elicopterul s-a aterizat în respectivul oraș și a venit ambulanța goală cu scuzele de rigoare că pacientul nu vrea să zboare.
Au fost situații în care mama n-a vrut să lase copilul, că n-are cu ce să ajungă de la, din satul de unde copilul, care avea nevoie de asistență medicală de urgență, realmente. Și i-a dat medicul de pe elicopter, i-a dat bani să ajungă cu mijloace convenționale în orașul reședință de județ, despre care au fost situații în care tot așa a fost pacient victima unui accident rutier, dar care a fost atât de beat că nu s-a trezit nici până la Timișoara. N-avea de unde să știe săracul doctorul ăla de pe ambulanță dacă omul e în comă din cauza că băuturii sau din cauza medicală, da. Sau are un hematom în creier care îi crește și până la urmă nici noi când a ajuns, i-am făcut tomograf, am văzut că nu are nimic și da, am așteptat. Așteptat problema acolo. A fost că a început să înjure personalul din urgență că face mișto de el, că îi spune că a venit cu elicopterul și că el vrea să meargă acasă, sigur, el fiind undeva din sudul județului Bihor. Deci sunt la momentul ăsta, mi se par și mie hazli, la momentul respectiv. Vă dau cuvântul meu că nu mi s-a părut deloc hazliu să, că am mobilizat și am refuzat alte misiuni pentru ca să merg să-l iau pe respectivul, să-l aduc, să-i fac. De ce mai cheamă românii elicopterul? Ca să se trezească din beție, pe drum. Da, da, deci sunt astfel de situații. Plus că sunt lucruri care... trebuie să le înțeleagă oamenii. Sistemul de urgență, ok, îți alegi medicul, îți alegi, dar nu în situații de urgență. Nu poți să decizi că tu vrei să te duci, eu știu, să te transferi de la Trobeta Turnul Severin la Timișoara, când cel mai apropiat spital care poate să-ți facă cel puțin teoretic e același Craiova. Lucru e Craiova. Așa, la fel de bine, o să ajungem că o să trebuiască să ducem pacienții din Strehaia la AKH. Nu e ok. Nu poți pe banul public să faci lucruri din astea. Și nu poți să privezi restul pacienților care au nevoie de... Acum mai în glumă, mai în serios, că mi-am adus aminte de stilul românesc. Nu vi s-a solicitat elicopterul să-l închiriați la nicio nuntă? La nuntă, să știți că nu, dar aștept după emisiunea asta, aștept cu interes. Adică mă miram, n-a vrut nimeni să se plimbe cu zmon, n-a venit nicio... Să ne mai și relaxăm, căci da. Stresul la UPU smurdie mare. Ați și albit, domnule doctor. Sunteți... Să știți că aveți dreptate. M-am uitat pe poze, ca așa, uitându-mă zi da, de zi. Da, da. Eu am văzut și eu niște poze mai vechi din arhivele noastre de jurnaliști și se vede și a lăsat, aici nu e vorba numai de timp, că 10 ani nu neapărat lasă, dar stresul e foarte este, dar mare. Să știți că asta e o meserie pe care nu o faci decât dacă îți place. Ori dacă faci... Nu o faci pentru bani? Căci... Atunci ești un om trist, foarte trist, dacă o faci numai pentru bani. E important, nu contestă partea financiară, că trebuie să ai și ce să bagi în gură și ce să dai la copil de mâncare și să-i cumperi o pereche de blugi, dar dacă o faci numai pentru bani, atunci ești într-adevăr trist. Să vă întreb ceva cu riscul de a vă supăra pe mine. Cât ești paga la UPU? Că pe secții se știu, în spital... Dacă aveți... Nu, vă întreb la modul... Nu, v-am întrebat la modul... Am spus din start că ca și... Deci rugămintea mea, nu neapărat în emisiune, dar dacă aveți date că așa ceva se întâmplă în urgență, o să vă rog să-mi spuneți, pentru că din punctul meu de vedere și ceea ce încerc să induc inclusiv colegilor mai tineri, medicilor rezidenți, este să nu iași pagă, să nu dea curs, pentru că bun, dar vine confortul... omul și obișnuit să bage plicul în buzunar la doctorie. Da, e adevărat. E în reflexul românului să facă chestia. Știți ce sentiment plăcut este acela să-i spui mulțumesc, nu e nevoie? E, oricum, mult mai mult decât poate să-ți dea în urgență, cât valorizează omul simplu de pe stradă
activitatea unui medic de urgență cu care știe că se vede acum o jumătate, o oră, trei ore, patru ore cât stă acolo, după care o să meargă sus pe o secție. Indiferent cât de mult sau cât de importantă e ponderea pe care activitatea medicului de urgență o are în, în eu știu, managementul lui, în cutia asta neagră care e sistemul sanitar, în care omul vrea să intre bolnav și să iasă sănătos. Pe el nu-l interesează ce se întâmplă acolo. Așa. Legătura cu omul, asta, legătura asta tipică dintre om și medic, în care vine doctorul în fiecare dimineață, îl întreabă cum se simte, în urgență nu se întâmplă. Și discutaserăm la începutul emisiunii și despre faptul că nu ai nici timpul necesar. Așa. Ce să-ți cumpere omul ăla? Că de făcut faci. Nu ne batem pentru pacienți, nu ne batem pentru paturi, nu facem pensionări, nu dăm concedii medicale decât dacă chiar este nevoie și pentru că formula mea standard este că nu încurajez nemunca. Adică dacă eu pot să vin cu întorsă de gleznă la serviciu, poate și respectivul operator de calculator să meargă și să-și facă treaba acolo. Nu, e, nu l-am pus eu sâmbătă seara să meargă la fotbal, să, pentru că dacă e să păstrăm nota discuției din ultima perioadă, fotbalul este un sport extrem. Nu știți vineri, sâmbătă, duminică, când se dă liber la baloane, la terenuri de fotbal, câți oameni care aparent sunt cu scaun la cap vin cu probleme ortopedice reale, nu cu entorse, vin cu fracturi, vin cu, pleacă cu piciorul în gips. Unul săracu chiar a avut ghinion, a fost la fotbal, l-a beneficiat de, de o intrare mai dură, a făcut o fractură de membru inferior, a fost imobilizată, a făcut tromboflebită, după care a făcut embolie pulmonară, care este o boală extrem de gravă cu potențial letal. Și uite așa, dintr-o joacă ajungi și ajungi la vorba mea că fotbalul este un sport extrem pe care nu-l recomand neapărat prietenilor. Da. Păi, pentru că mai avem doar câteva minute, v-aș întreba un lucru. Dincolo de răceala omului din urgență, căci acolo sentimentele când auzi că vine ambulanța, trebuie să le pui deoparte ca să poți să-ți faci așa treaba. E. Măcar teoretic. Spuneți-mi, cum treceți peste momentele când, de exemplu, din ambulanță i-a dus un copil de câțiva ani care e tot sfârtecat într-un accident sau... Cu copiii, să știți că nici după atâția ani nu reușesc să am eu cu mine însumi un management corect al sentimentelor. Te impresionează mai mult, mai mult decât adulții. Poate și pentru că suntem spital cu profil de adult și vedem copii destul de rar și în general vedem copii cu patologie serioasă, cu boli grave, de regulă cu, fie cu traumă, fie cu tumori cerebrale și atunci de fiecare dată copiii ne impresionează și nu am găsit o soluție cu care să, prin care să reușesc să trec fără să mă afecteze. Și, dar să știți că și la adulți și la persoanele în vârstă nu ți-e tot una. Nu reușești. Până la urmă, cât timp lucrezi pe pacient, trebuie clar să lași lucrurile acestea deoparte. Să te focusezi, să nu-l vezi ca pe o persoană, ci ca pe un pacient. Ca pe un caz de rezolvat. Te concentrezi pe bucățica aia, fără să vezi ansamblu, fără să-l integrezi, că e mama cuiva sau că e tatăl cuiva sau că e copilul cuiva. Te concentrezi pe pacient și este posibil de aia și când identificăm, spunem, pacientul care e pe targa a doua cu durere toracică. E probabil un mecanism de protecție, nu e reavoință. Care e cel mai bun antidot? Există un antidot?
la toate Poate aceste. debriefing-ul la sfârșitul. Sigur că există alcoolul, sigur că există tabletele, sigur că există psihiatru, psihologul la care poți să apelezi, dar în mod curent Ați e apelat vreodată la important. psiholog sau la psihiatru? Eu personal nu, Colegi dar de dumneavoastră au avut situații în când au general trebuit să lucrurile astea ajungă. nu există o percepție greșită la noi în țară, cum că dacă te-ai dus la Nu, psihiatru nu în ești sensul nebun. bun, nu, în sensul chiar de a trece peste momente de genul acesta. Mărturisesc că nu știu și vă spun cu toată sinceritatea, nu mă Preocupă. nu că nu mă preocupă, dar dacă omul vine și îmi spune, nu sunt lucruri pe care să mă duc eu să le întreb. Dacă la un moment dat vine și îmi spune, uite, eu mă duc la un psiholog, e ok, pot să-l încurajez, dacă nu vine, eu nu pot să mă. Și există un secret totuși Da. al Domnule Grecu, pentru meseriei. că am depășit, au trecut cele 50 de minute, parcă acum am început interviu, cred că am mai putea să stăm cel puțin încă o emisiune să discutăm și cu siguranță îmi doresc să vă mai am invitat la Press Alert Live. V-aș întreba un singur lucru. Intrăm, mai sunt câteva zile și intrăm într-un nou an. Nu vă întreb de planuri, nu vă întreb ce vă doriți. V-aș întreba un alt lucru. Dacă mâine ați fi din nou absolventul de medicină, ați rămâne tot pe zona de urgențe? Fără îndoială, da. De ce? Pentru că eu cred că mi se potrivește, pentru că mă simt bine făcând ceea ce fac. Îmi cer scuze de pauză, dar vreau să vă citesc ceva. Asta în loc de ultimă întrebare. Este un comentariu postat astăzi, după ce am anunțat că veniți în emisiune. Mișu, cum îi spun cunoscuții și apropiații, Grecu este un înger printre pământeni. Așa sunt toți din echipa lui. Cred că nici ei nu realizează importanța și divinitatea muncilor, profesionalism și responsabilitate. Așa se prezintă echipa UPU la serviciu zi de zi. Rezultatul schimbă cursul vieții, învingând tragedii și aduc binele înapoi printre noi. Doamnelor și domnilor, UPU pentru mine înseamnă ceva important. Și da, n-am tăria medicului Grecu de a fi tare până la capăt. Până mâine seară, domnule Grecu, vă mulțumesc. Eu vă mulțumesc pentru Până invitație. mâine seară, ca de obicei, sunt Dragoș Boța și nu uitați, chiar dacă lăcrimează, câinele de pază al democrației nu l-a trăsfâșit. O seară nebănuită.